La 1406, o epistolă trimisă mănăstirii Tismana e semnată așa: Eu, Mircea I Basarab, voievodul țării românești, duce de Făgăraș și Îlmaș, comite de Severin, despot al pământurilor lui Dobrotici și domn al Dârstorului, spre cunoștința acestora, atât celor de acum, cât și celor viitori. Astfel începe o lungă poveste de mărire și putere, căci aici, la Târgoviște, răscruce de drumuri negustorești, după cum o arată și numele, se așează vreme de 3 secole marile vămi dintre miază noaptea și miază ziua lumii. Reședință domnească și capitala țării românești până după 1700, orașul dâmbovițean, deși corect ar fi să-i spunem Ialomițean, căci pe Ialomița e așezat Târgoviște, dar asta o spun în șoaptă, doar pentru cei ce încă n-au apucat a merge de la București la Sinaia peste muntele Păduchiosu. Târgoviștea de azi păstrează mult, foarte mult din vechea strălucire. Acestea sunt bine cunoscutele dumneavoastră ziduri și fortărețe ale curții domnești, cetate de scaun și de drept a lui Mircea cel bătrân, domnitor întregitor de țară, ce a ridicat la Târgoviște, aproape de munte, împrejmuire ferecată, cu toate castelele și acareturile unei mari curți princiare. Apoi, alții, rând pe rând, au lucrat la mărirea Târgoviștei. Vlad Țepeș însuși a înălțat celebrul turn al Chindiei, emblema, simbolul de azi al orașului. Petru Cercel a ctitorit biserica mare a curții domnești. Matei Basarab și Constantin Brâncoveanu au zidit și ei cetăți, au pornit mănăstiri și înălțat biserici. Târgoviște fiind cunoscută ca așezarea cu cele mai multe lăcașuri sfinte pe suflet mântuit de locuitor. Dar uite că, după venirea la tronul țării a fanarioților, capitala se mută în câmpie, iar falnicul oraș își pierde puterile. Ca un făcut, după ce întoarce în scaunul domnesc pe principii pământeni, Vladimirescu e ucis taman aici, la Târgoviște. Nimeni n-a aflat, deși vorbe sunt destule, unde, în ce fântână anume, zace năruit trupul bietului sluger. După 1848, urbea prinde din nou cheag. E nădită la calea ferată și la lumina electrică, devine, alături de Ploiești, lucru azi uitat, unul dintre cele mai importante centre europene de extragere și rafinare a țițeiului. Se înalță dita mai palatul administrativ, de inspirație italo-barocă, cu vitralii și stucaturi poleite. Tot atunci și tot aici, pe ruinurile mucede ale vechii cetăți de scaun, se naște literatura română. Puține orașe au dat țării atâția scriitori ca Târgoviștea. Putem spune chiar că aici e temelia limbii române moderne. De aceea muzeele orașului de azi se învârt mai toate în jurul luminilor scrisului. Muzeul tiparului și cărții vechi românești, Muzeul scriitorilor. Azi, centrul vechi negustoresc s-a ruinat ori s-a demolat. Doar 2 străduțe mai păstrează farmecul, voioșia languroasă, dacă mi-e îngăduit să spun, nu asemenea ciudățenie, a vechilor case de târg muntenesc. Pe lângă curtea domnească au apărut repere noi, alte centre de interes. Acesta e platoul, cum îi spun scurt localnicii, locul de întâlnire al tuturor târgoviștenilor. De acord, poate că Târgoviște numai aici a fost, dar are atâta memorie, atâta viață și atât de viu, spiritual mai ales, încât poate fi socotit un mare oraș.